Bine ați venit la Ecocritic! Acest podcast apare în cadrul proiectului Filmăm și scriem despre dezinformare, manipulare și ingerință informațională străină, susținut și finanțat de Republica Estonia din fondurile pentru cooperare în dezvoltare și asistență umanitară. Invitata mea de astăzi este Rodica Panța, expertă de la Platforma pentru Inițiative de Securitate și Apărare PISA. Bună ziua! Bine v-am găsit! Poți să ne spui, să trecem la subiectele noastre, poți să ne spui ce lecții putem trage din urma acestor alegeri care au trecut în Republica Moldova? Foarte bună întrebare, mai ales că și organizațiile internaționale și organizațiile societății civile au organizat în ultimele 2 săptămâni la Chișinău evenimente în care s-au făcut niște concluzii ce au însemnat aceste alegeri pentru Republica Moldova. Sigur că nu putem să facem o analiză foarte detaliată dacă nu corelăm cu fenomenul dezinformării la care este supusă Republica Moldova. În ultimii ani mult mai accelerat, mai ales odată cu începutul războiului de agresiune împotriva Ucrainei, ele s-au accelerat. Dezinformarea ca parte a războiului hibrid, fiindcă nu vorbim doar de dezinformare, vorbim inclusiv, iată, de aceste ingerențe electorale și de manipulare electorală, vorbim de atacuri cibernetice, toate corelate împreună. Analiza pe care ar trebui să o facem referitor la lecțiile acestor alegeri ar trebui să meargă cel puțin pe aceste paliere. La capitolul dezinformare, probabil o lecție importantă ține de concluzia că instituțiile statului nu pot controla în totalitate spațiul informațional al Republicii Moldova. Și atunci, cu siguranță, mai sunt destul de multe lacune la capitolul comunicare cu populația, deci acele evenimente care se întâmplă, deci ca să fie explicate populației. Un exemplu recent, zilele trecute la Chișinău, Parlamentul a luat decizia de acordul pe care era referitor la vizele cu statele CSI, el să fie reziliat. Nu s-a explicat populației care este contextul și, de fapt, acest acord nu va schimba nimic, fiindcă, de exemplu, Rusia a ieșit din acest acord cu 25 de ani în urmă, iar și majoritatea statelor din CSI au încheiat acorduri bilaterale cu referință la aceste vize. Republica Moldova, cu excepția Tajikistanului și Kazahstanului, deci are acorduri bilaterale. Deci, de fapt, este un eveniment simbolic, dar despre el nu prea s-a explicat publicului și imediat a apărut o avalanșă de informații în spațiul informațional. Cam așa funcționează dezinformarea. Deci imediat, cum instituțiile statului sau societatea civilă sau mass media nu explică anumite fenomene, imediat golul ăsta informațional este preluat de o cu totul altă informație care are drept scop de a pune la îndoială sau a eroda încrederea cetățenilor în instituțiile statului, în polarizarea aceasta, pentru că, iată, în cadrul alegerilor, iarăși din nou am observat exact aceste fenomene. Deci, erodarea încrederii instituțiilor statului, că alegerile nu vor fi sau nu se vor desfășura în conformitate cu legea, că ele vor fi fraudate. De fapt, niște narațiuni de propagandă care s-au regăsit și în alte procese electorale, deci nu sunt unici, ele de fiecare dată sunt activate, se pune accent foarte mult pe emoții. Emoții, frica, cam 50%, după care merge neîncrederea în instituții, cam vreo 30% se exploatează, după care inclusiv nostalgia pentru perioada sovietică, considerată o epocă de aur pentru o bună parte din populație. Foarte succint despre dezinformare. O altă lecție importantă este legată de faptul că trebuie să conștientizăm că dacă Republica Moldova a trecut cu brio de acest proces electoral, este datorită suportul oferit de partenerii de dezvoltare. În ultimii ani, Uniunea Europeană, în primul rând, dar și alți parteneri de dezvoltare ne-a acordat nou suport în consolidarea rezilienței noastre informaționale, pentru că despre asta este vorba. Nu este posibil ca un stat și nici mass media și nici societatea civilă să contracareze absolut toate narațiunile false care există în spațiul informațional. Și atunci noi trebuie să fim rezilienți, să nu absorbim ca și societate aceste narațiuni false. Ca să nu le absorbim, avem nevoie de gândire critică, avem nevoie de educație media
și avem nevoie de a comunica cu populația. Aceasta ar fi a doua lecție pe care trebuie să o învățăm. Deci sprijinul oferit de partenerii de dezvoltare, în primul rând Uniunea Europeană, care a investit 197 de milioane de euro în sistemul de apărare a Republicii Moldova. Și când zic sistem de apărare, mă refer inclusiv la suportul oferit ceea ce ține de securitate cibernetică. Pentru că și în acest proces electoral s-a văzut foarte clar că atacurile cibernetice au continuat. S-a creat Agenția pentru Securitate Cibernetică la Chișinău. Din 2022, centre rapide pentru intervenții rapidă a Uniunii Europene au venit și au acordat suport. Crearea misiunii de parteneriat Republica Moldova, Uniunea Europeană, care mi se pare ceva extraordinar, este prima de acest gen pentru un stat partener a Uniunii Europene. Suportul pe care l-au oferit partenerii, deci a fost de un real folos. Astfel a fost posibil ca noi să facem. Asta ar fi cam 3 lecții importante pe care trebuie noi să le învățăm și din ele sigur că rezultă altele ce ar trebui să facem în continuare. Pentru că cu siguranță nu ne putem relaxa și să zicem că da, totul este foarte bine și noi am atins un nivel de reziliență democratică. Aici deja vorbim de reziliență democratică, avem instituții stabile, avem un nou guvern, ne relaxăm și ne continuăm parcursul european. În următoarea perioadă, cu siguranță, vom asista la o multitudine de narațiuni false care vor circula în spațiu informațional. Cum alte state ar putea să învețe de la noi? Au ei ceva de învățat de la noi nou din urma acestor alegeri? Foarte interesant că și noi adeseori în cadrul evenimentelor la care am participat, pentru că chiar în studiul pe care noi l-am lansat este o frază că într-adevăr alte state ar putea învăța de la noi. Republica Moldova a dovedit că este un stat mic, nu o să zic cel mai sărac stat din Europa, că există și așa destul de narațiuni false care circulă legate de noi. În perioada crizei refugiaților eram un stat mic cu o inimă mare. Iată, acum am devenit un model pentru un stat care a reușit să facă față unui proces electoral obișnuit într-un stat democratic. Ce putem învăța? Și dacă putem învăța, eu o să mă întorc încă o dată la sprijinul oferit de Uniunea Europeană. Faptul că am trecut de acest test se datorează suportul oferit de Uniunea Europeană, dar acest suport a venit la solicitarea Republicii Moldova. Deci nu este o încălcare a suveranității, integrității Republicii Moldova. Noi, ca și stat, am conștientizat, avem nevoie de acest ajutor. Și atunci, într-adevăr, ce a făcut Republica Moldova în ultimii 3 ani, a adaptat legislația. Serviciul de Informație și Securitate, la fel, a avut o contribuție substanțială. Crearea acestor instituții, inclusiv Centrul pentru Comunicare Strategică și Combaterea Dezinformării, care a început să facă analize de ce se întâmplă în societate, care este percepția societății. Iată, aceasta probabil și a reprezentat, este o explicație, deci, pentru acele realizări care s-au obținut, ce poate învăța Republica Moldova. Republica Moldova este un model, dacă doriți. Pe de o parte este un laborator în care se testează aceste narațiuni false și dezinformare. Republica Moldova este foarte convenabil din ce punct de vedere. Avem o țară cu suprafață mică, numărul populației plus minus 2,3 milioane, bun, și diaspora, pentru că dezinformarea, iată, ce a apărut foarte nou în aceste alegeri, dezinformarea orientată inclusiv spre diasporă, polarizarea aceasta, noi, voi, est-vest, de ce a apărut și a fost, probabil este acea campanie electorală în care cel mai evident s-a văzut inclusiv direcționarea propagandei și spre diasporă, care a fost mai puțin vizibilă în cadrul campaniilor electorale precedente. Republica Moldova a încercat cu resursele pe care le avea, deci de a face față acestor amenințări, s-a regrupat și a folosit cu un potențial și resurse umane nu atât de mari, dacă ne referim la cele cibernetice, dar cu suport. Da, și ziceam despre faptul că Republica Moldova este un laborator unde avem o populație mică, dar în schimb la capitolul internet stăm foarte bine. Și atunci aici pot fi testate diverse narațiuni și dacă se consideră că ele își fac efectul aici, ele ulterior sunt testate în alte state. Și atunci chiar Republica Moldova ar putea veni cu o anumită expertiză, da? Deci cum a făcut față unor narațiuni false, dezinformării sau altor atacuri cibernetice. Iată,
cel mai mulți pun întrebarea atunci când încearcă să discute despre anumite instituții ale statului și desigur că este frica asta ca să nu afectezi cumva imaginea, dar pe de altă parte vrei să îmbunătățești aceste instituții și critica, unde este limita între critică și anume denigrarea instituțiilor și cum voi operați atunci când încercați să îmbunătățiți, să veniți cu recomandări sau cu critică față de anumite instituții, anume mă refer la PISA, și totodată să mențineți încrederea cetățenilor față de instituții? În teorie, probabil orice persoană care a citit despre ce înseamnă societate civilă, cred că toate cărțile și manualele vorbesc foarte clar. Că societate civilă, și la un eveniment cineva mi-a dat o definiție tare faină și o folosesc și eu. Societate civilă este ceea ce rămâne dacă scoatem biserica, instituțiile statului și poliția. Deci restul tot este societate civilă. Doar că organizațiile non-guvernamentale, legislația Republicii Moldova, asociațiile obștești, deci le numește, sunt cele care vociferează, probabil sunt cele mai vocale și atunci adeseori când vorbim despre societate civilă, vorbim de aceste organizații non-guvernamentale care, în teorie, deci trebuie să monitorizeze activitatea instituțiilor statului și atunci când identifică instituțiile statului nu-și fac bine treaba sau pe alocuri, deci au cumva anumite greșeli, atunci societatea civilă vine cu recomandări. Eu cred că este important și cumva la PISA noi mergem pe aplicăm această strategie, este nevoie de comunicare între instituțiile statului și societatea civilă. Eu mi-aduc aminte un exemplu foarte bun pe care noi l-am avut, PISA, vorbesc despre PISA, Platforma pentru Inițiative de Securitate și Apărare, când a început războiul din Ucraina. Cred că noi lunar aveam briefing-uri și întâlniri cu Ministerul Apărării a Republicii Moldova. Ceea ce a fost foarte util pentru noi. Ei vineau în calitate de experți și ne explicau ceea ce se întâmplă în ceea ce ține Republica Moldova, capacitatea de apărare, criza refugiaților, cum ne afectează și atunci noi puteam, bineînțeles, explica publicului ceea ce se întâmplă. Colaborare, deci neapărat instituțiile statului trebuie să colaboreze cu societatea civilă. Și dacă vorbim despre comunicare strategică, atunci acele mesaje care vin din partea instituțiilor și a societății civile, ele trebuie să fie coordonate, inclusiv și mass media, pentru că mass media joacă totuși un rol important în amplificarea acestor mesaje. Deci, relația, dacă să fac o concluzie, platforma PISA instituțiile de stat este cea de comunicare și colaborare. Deci ceea ce trebuie să funcționeze. Este adevărat că periodic PISA lansează diverse studii și policy brief-uri cu recomandări. Noi le transmitem la instituțiile statului. Avem pe diverse obiective, avem instruiri sau traininguri sau mese rotunde cu instituțiile statului în care se discută despre ceea ce au făcut instituțiile, care ar fi recomandările noastre. Cam asta este scenariul după care PISA urmează. Dar nu am avut situații în care să avem, nu știu, lipsă de comunicare sau neînțelegere. Deci în cazul PISA nu au fost astfel de exemple. Au fost cazuri când au fost amplificate de dezinformare unele mesaje de la PISA și au devenit ca un instrument pentru a eroda încrederea cetățenilor față de... Nu, noi nu am avut, dar cum ziceam și în discuția de până la înscrierea acestui interviu, PISA, ca și alte organizații non-guvernamentale, probabil nu la nivelul cum se întâmplă la platforma Watchdog, în care chiar conturile de Facebook sau pagina CADI, noi nu am avut astfel de situații, dar avem și noi destul de mult hate și situații în care boții amplifică niște comentarii. Adeseori noi nu reușim să le ștergem pentru că ele sunt foarte multe, dar nu într-o măsură atât de mare. Poți să ne spui, am observat la voi, este un studiu realizat, permis un pic înainte de alegeri, cu narațiunile despre dezinformare. Poți să ne spui despre atacurile hibride, narațiunile de dezinformare despre care ați scris în studiul de la PISA? Da, este adevărat, cu suportul DICAF de la Geneva, pe parcursul unui an și jumătate, Platforma pentru Inițiative de Securitate și Apărare a elaborat un studiu pe care noi l-am intitulat foarte simbolic Democrația sub asediu, în care au fost analizate 10 domenii supuse amenințărilor hibride. Și aici vorbim inclusiv de domeniul economic, energetic, spațiu informațional,
problema drepturilor omului, inclusiv în regiunea transnistreană. Mai avem spațiu cibernetic, sectorul de apărare, deci practic toate domeniile importante care sunt supuse amenințărilor hibride. Noi ne mândrim foarte mult cu acest studiu pentru că el este primul de acest gen în Republica Moldova care unește toate aceste domenii. De obicei, analizele care s-au făcut referitor la implicațiile amenințărilor hibride s-au făcut sectorial. Iată, avem un studiu care este complet, fiindcă sunt prezente toate aceste dimensiuni. Au lucrat 10 experți pe domenii diferite, deci experți în energetică, drepturilor omului, justiție, în securitate, deci noi avem întregul spectru și probabil asta pe de o parte a fost și complicat, dar pe de altă parte noi considerăm că rezultatul este unul foarte bun, mai ales că fiecare capitol are modalitatea cum au fost ele create, inclusiv sunt incluse scenarii, vă recomand să-l citiți. Sunt scenarii optimist, pesimist, care se poate întâmpla, apropo, pentru că lucrarea a apărut înainte de alegeri. O parte dintre ele, o să vedeți, că s-au realizat în timpul alegerilor, altele poate urmează, poate nu se vor realiza, acele pesimiste. Sunt inclusiv recomandări ce ar trebui să facă mai departe Republica Moldova și apropo, una dintre concluzii este că trebuie și în continuare să consolidăm reziliența democratică. De aici și titlul ăsta cumva simbolic, Democrația sub asediu, pentru că dezinformarea atacă tot ce înseamnă democrație. Un stat democratic întotdeauna este mult mai dificil la capitolul de a lua decizii și de a face piept dezinformării, pentru că dezinformarea e foarte rapidă. Într-un sistem autoritar s-a dat indicația, ordinul și s-a executat. Procesul democratic presupune, cum e cazul și Uniunii Europene, un consens în momentul în care se iau decizii. Procedurile sunt mult mai complicate și adeseori nu este timp pentru a răspunde într-un timp foarte, foarte rapid la aceste narațiuni false care există. Referitor la narațiunile care le găsiți în lucrare, ele în mare parte sunt inspirate din ceea ce ziceam eu, că în dezinformare 70% ține de psihologie socială. 70% este psihologie. E adevărat, când se elaborează contentul, cum ne place nouă să spunem, se ține cont de absolut tot ce este la moment, contextul actual. Toate vulnerabilitățile cu care se confruntă Republica Moldova și ele, din păcate, sunt multe. Una ar fi ceea ce ține de teama, frica, pentru că frica este, ziceam, emoția care este cel mai mult utilizată. Frica de ce se tem oamenii? Oamenii se tem de război și de aici o mulțime de narațiuni legate de NATO și Uniunea Europeană. Că iată, dacă ne apropiem prea tare de Uniunea Europeană, Federația Rusă o să supere pe noi și o să înceapă un război împotriva noastră. Deci multitudine, iată, este legat de acest aspect, frica oamenilor. Oamenii de ce se mai tem? Oamenii se tem că o să aibă facturi prea mari la energie electrică sau energie electrică în general, nu o să fie frica aceasta. Ea se amplifică ca și conținut, ea este plasată în spațiu online, oamenii văd pe TikTok, da, deci conform statisticilor, septembrie, înainte de alegeri, în decurs de 3 săptămâni, au apărut 10.000 de videouri, conformitate cu datele Promulex, 9,3 milioane de vizualizări la o populație de 2,3. Asta sunt niște cifre enorme. Deci înseamnă că mesajele sunt amplificate și nu neapărat doar în mod natural, dar cu siguranță vorbim despre inteligență artificială. Deci amplificarea se face sub forma unei campanii bine orchestrate. Vorbim despre narațiuni, ziceam frica, după care este neîncrederea în instituții, erodarea încrederii în instituții. Și aici și conectarea cu narațiunile care apar despre Uniunea Europeană. Pentru că una dintre concluziile pe care le găsiți pe PISA este că Federația Rusă este cumva cointeresată să mențină Republica Moldova în zonă gri. Atât ca să înțelegem această conexiune, trebuie un pic să știm ce înseamnă aderarea la Uniunea Europeană. În procesul de aderare există criteriile la Copenhaga, din 1993. Ele sunt 3 la număr. Deci cele cuplate, da, deci în 3 grupe mari. Criteriul politic. Criteriul politic spune foarte clar, trebuie să ai instituții stabile și stat de drept,
care este unul funcțional, deci el funcționează. Și atunci dacă populația nu are încredere în instituții, aceste instituții nu sunt atât de stabile, zona grea asta înseamnă, deci instituții care sunt schimbate destul de des. Este una dintre caracteristicile unui stat aflat. Neîncrederea în instituții, iarăși este o caracteristică pentru un stat aflat în zona gri. Și dacă se lucrează cu ghilimele de rigoare pentru a eroda încrederea în instituții. Apropo, la evenimentul de joi, cineva a zis că dezinformarea în Republica Moldova are tendința de a exagera anumite greșeli ale instituțiilor statului. Și sunt de acord cu asta, pentru că orice instituție, bineînțeles că mai fac și greșeli, dar ele sunt amplificate și se amplific tocmai în ideea aceasta de a eroda această încredere în instituții. Da, de cineva dintre invitații a zis că, iată, primul este atacată buna guvernare și mai ales se exagerează anumite greșeli ale guvernării care sunt făcute. Mai departe, tot criteriile de la Copenhaga, dacă ne referim la cele economic, este o economie de piață funcțională și capacitatea de a face față concurenței Uniunii Europeană. Și de aici o multitudine de narațiuni false legate de faptul că Republica Moldova este un stat agrar, că produsele noastre nu este nevoie de ele pe piața Uniunii Europene, dar dacă un pic cunoști și informezi populația, de fapt, noi Uniunea Europeană a fost foarte deschisă, mai mult de 60% din exporturile noastre merg spre Uniunea Europeană, 7 fructe de la noi, deci este stabilit cât putem noi exporta, de exemplu, din câte mi-aduc aminte, la Meri 40.000 de tone, noi la moment am exportat 25 conform datelor pe care le am, deci mai avem încă 15%, dar iarăși se accentuează foarte mult că nimeni nu are, că Uniunea Europeană nu are nevoie de noi și așa mai departe. De fapt, când începi să analizezi și studiezi, dar pentru asta, sigur că populația trebuie să fie informată. De aceea, cum ziceam eu, dezinformarea creează aceste narațiuni, deci tocmai pentru a menține, da, deci Republica Moldova în zona asta gri. Și sigur că aici este mult de lucru. Procesul de aderare la Uniunea Europeană nu o să fie neapărat unul foarte confortabil. Asta presupune reforme. Și aceste reforme trebuie să fie explicate populației. Pentru că dacă închizi niște site-uri și nu explici populației de ce tu ai făcut asta, imediat să fii perceput ca un dușman care nu ține cont de faptul că, iată, cineva privea site-urile respective. Ce este nevoie de comunicare? Ne întoarcem încă o dată la comunicare. Și nu simplă comunicare, dar comunicare strategică. Probabil cel mai mult bun exemplu în care instituțiile statului au funcționat extraordinar a fost summitul de la Bulboaca, dacă vă aduceți aminte, la capitolul comunicare strategic foarte bine. Deci populația a fost informată ce se întâmplă, ce urmează, care sunt deciziile. Iată, noi avem nevoie de așa exemple, cât mai multe în Republica Moldova. Tot în studiu spuneți că deja nu mai este îndeajuns de banking-ul și că trebuie să mergem mai departe. Ce alte soluții totuși vedeți pentru asemenea situații? Da, s-ar putea să mă repet, dar evoluția și felul cum evoluează lumea, întotdeauna apare virus și pe urmă antivirus. Da? Iată, antivirusul pentru dezinformare, cum ziceam, este imposibil ca noi ca și stat, deci să contracarăm aceste narațiuni false care apar, ele sunt amplificate. Probabil una dintre soluții ar fi să folosim inteligența artificială pentru a răspunde tot într-un ritm atât de rapid și așa cantitativ. Dar este imposibil pentru un stat și atunci, deși este o soluție mai de durată, trebuie să investim în gândirea critică și în educație. Cât de banal nu ar suna. Plus, iarăși mă repet, vorbim despre comunicare strategică. Deci și s-a făcut mult în ultimii ani la acest capitol în Republica Moldova, odată crearea centrului de comunicare strategic și elaborarea concepției pentru comunicarea strategică până în anul 28, dacă nu greșesc, dar mai este de lucru, pentru că coordonarea între instituții și comunicarea dintre ele pe alocuri este mai defectuoasă și atunci nu ajunge la public. Și nu avem o narațiune națională, dacă vreți, la nivel de stat, care să fie peste tot vizibilă. Acum ar fi ceva legat de Uniunea Europeană, care ar trebui peste tot, deci ca să fie, nu neapărat în formatul de propagandă, pentru că, până la urmă,
adeseori și despre comunicare strategică se vorbește altfel. Deci trebuie să aibă la bază adevăruri. Pentru că în momentul în care noi o să folosim falsuri, imediat credibilitatea acestor narațiuni sau contranarațiuni, dacă doriți, deci va fi pus la îndoială de către populație. Și acum, cu noile mijloace tehnice, orice informație practic poate fi verificată. Da, adevărat. Și tot citind studiul, am observat că menționați de mai multe ori despre infiltrarea provocatorilor, finanțarea ocultă manifestanților, toate lucrurile astea. Cum le-ați documentat și cum ați acumulat toată informația pentru a face acest studiu? Da, metodologia acestui studiu a fost elaborată de Florin Gâscă, și a fost tare important că atunci când se folosesc anumite cifre sau anumite fraze, ele să fie acoperite cu informații din rapoarte, din chestionare sau din diverse focus grupuri, deci ca să nu fie pur și simplu niște fraze. Experții, toți, pe diverse capitole, deci s-au folosit rapoartele instituțiilor de stat și internaționale, rapoartele SIS, pentru că la ce vă referiți dumneavoastră, îmi dau seama că este la capitolul cu manipularea electorală și sunt rapoartele SIS din 2023, 2024, în care sunt specificate concret cum a fost infiltrat și plus sunt rapoartele inclusiv a Ministerului de Interne. Știți că înainte de alegeri, cam cu o săptămână sau două, acolo a fost depistat un caz de utilizarea banilor și despre criptomonede se regăsește în studiul nostru, deci la fel una dintre modalitățile care s-a folosit pentru a compromite procesul electoral din Republica Moldova. Deci, cum ziceam, deci este în baza rapoartelor, deci nu sunt invenții ale celor care au scris, deci este în baza rapoartelor. Cum rămâne cu Transnistria? Cum ați acoperit Transnistria, subiectele de acolo? Că avem și acolo, desigur, că foarte multă dezinformare, poate probabil că uneori noi nu putem să ajungem acolo. Mass media noastră nu poate să știe ce se întâmplă în această regiune și cum ați ajuns voi, ce surse ați folosit? Da, deci la capitolul cu regiunea transnistreană, probabil cunoașteți că Transnistria, utilizarea noțiunii Transnistria este interzisă în regiunea transnistreană, cade sub incidența legii. A lucrat domnul Vadim Vieru, de la Promolex, la capitolul cu regiunea transnistreană, pentru că ei cumva sunt mai bine documentați despre ce se întâmplă acolo și pe parcursul anilor, dacă ați urmărit presa, ei au și un raport au prezentat cu referire la încălcarea drepturilor omului din Transnistria, care, apropo, este reflectat foarte mult și la noi în studiu. Încălcarea drepturilor omului, inclusiv la capitolul detenții în Transnistria, cifrele arată aproape 400 de deținuți la o populație de 100.000 de persoane, ceea ce este foarte mult. În Republica Moldova este mult mai mic, cred că în jur de 300, dacă nu greșesc, la o populație mult mai mare. Ceea ce înseamnă că în Transnistria nu prea libertatea cuvântului nu prea este și în raportul Promolex, din câte mi-aduc eu aminte, chiar ei ziceau că la capitolul societate civilă în Transnistria nu prea putem vorbi în ultimii ani. E adevărat, presa de la noi și informațiile din Republica Moldova nu prea ajung în Transnistria, dar de acolo ajung la noi, cât n-ar părea de ciudat. Mă bucur foarte mult că în programul actual de guvernare este menționat Transnistria și ea se numește coeziunea dintre cele două maluri. Într-o posibilă reintegrare dintre cele două state avem mult de lucru, pentru că avem o populație, avem generații întregi care au crescut în stânga Nistrului, care nu se identifică cu Republica Moldova. Ei se identifică cu un cu totul alt stat și consideră capitală sau cumva patrie iarăși un cu totul alt stat. Transnistria apare adeseori în narațiunile false legate de un posibil atac care ar putea începe de acolo. Foarte mult se utilizează depozitul de la Colbasna, munițiile care sunt acolo,
1500 de ofițeri din grup operativ a trupelor ruse, deci la fel apar adeseori în narațiuni. Sigur că despre asta este scris în studiu în 2 capitole, inclusiv la cel legat de sectorul de securitate și apărare, cum influențează. Ca și Transnistria înțeles și ca o modalitate de presiune asupra Republicii Moldova. Anul trecut, la începutul anului, cu ei s-au confruntat cu criza energetică, țineți minte, chiar mă sunase cineva din regiunea transnistreană și eu atunci mi-am dat seama că dezinformarea în Transnistria a ajuns la un nivel extrem de mare. Când m-a întrebat și îmi zice de ce Maia Sandu, deci cum erau create narațiunile acolo, de ce Maia Sandu ne dă nou gaz? Deci cumva țapii spăștor pentru toată situația, nu era Federația Rusă pentru situația creată, dar era Maia Sandu care nu știu din ce cauză. Deci mi-am dat seama că noi tare puțin cunoaștem despre felul sau dezinformarea care este în regiunea respectivă. Noi cumva pe alocuri și Republica Moldova are de lucru la acest capitol. Deci pentru că oamenii de acolo nu sprijină în totalitate integrarea europeană, avem diferențe de mentalitate, și mecanismele existente la moment, ele nu sunt atât de eficiente de cele ce se aplică la moment. Deci este de lucru la cetățenii Transnistria. Dar în comparație cu Găgăuzia, ce s-a identificat acolo? Este mai bine, ce mai avem de lucrat acolo ca să fie lucrurile să nu fie atât de multă dezinformare și să fim toți pe aceeași pagină, cum spun englezii. Da, ceea ce ține de UTA Găgăuzia, Unitatea Administrativ-Teritorială, noi știm cum s-a votat și la referendum, aproximativ 90% din populație a fost contra Uniunii Europene și aici tocmai paradoxul care există, fiindcă Găgăuzia a fost o regiune în care investițiile Uniunii Europene s-au făcut direct. Deci în școli, în drumuri, și atunci întrebarea care apare, te gândești că comunicarea, deci persoanele de acolo nu au fost informate sau cu toate că am fost anul ăsta în Găgăuzia și se observă într-adevăr schimbări foarte mari. De ce populația continuă să asculte sursele rusești și să le consideră că ele sunt corecte? Pe alocuri rămâne o enigmă pentru mine. Cu siguranță noi, instituțiile de la Chișinău, ar trebui să acorde o atenție mult mai mare Găgăuzii. Cumva regiunea a fost un pic neglijată, să zicem, pe parcursul acestor ani. Eu prima dată când am mers în Găgăuzia credeam că e o lume paralelă, pentru că tot ce țineam eu minte din copilăria mea sovietică, cu simbolurile, denumirea străzilor, a rămas așa, cum ține o minte Chișinău acum, nu știu, mai mult de 40 de ani, 30 și ceva de ani în urmă. Deci ei au păstrat aceste simboluri, monumente, Dom Pionierov, deci încă se păstrează denumirile astea rămase de atunci. Cumva populația de acolo a rămas pe locuri blocat într-un trecut. Și asta apropo de ce ziceam de dezinformare, nostalgia se exploatează în dezinformare cam 5%. Iată, nostalgia în Găgăuzia, iată, cel 5% sunt foarte bine. Populația, deci, cumva este influențată. Plus că probabil nu există alternativă, deci una din explicații că nu există alternative de posturi de televiziune care să transmită informații în limba rusă acolo. Sau oamenii, chiar dacă sunt, pentru că există Nocta, există Tuc.media, care deci au o informație destul de corectă, dar accesarea acestor site-uri nu este atât de mare. Deci, totuși populația preferă să asculte surse de informare parvenite din Federația Rusă. Și înseamnă că avem de lucrat mai mult cu această regiune. Deci teritoriul, deci autonomie în componența Republicii Moldova, dar la capitolul comunicare este de lucru încă. Pentru ca următoarele alegeri să arate alte cifre decât cele existente la moment. Iată, făcând voxuri în teren, am întâlnit o persoană chiar din Găgăuzia și eu, întrebând despre dezinformare mi-a povestit că chiar din experiența ei proprie, fiind la școală, îi se spunea, iată, nouă ne-a fost reparat toaleta și mulțumim Rusiei, mulțumim foarte mult și
ea, mergând acolo, vedea o tabliță unde scria că este finanțat de Uniunea Europeană. Și ea îmi spunea că, iată, abia acum înțeleg paradoxul în care trăiam, că una mi se spunea, iar dacă citeam pe panou și panoul era scris în română, acum îmi dau seama, poate unii de asta nici nu citeau panourile astea și cumva se trece cu vederea sau... Și acum ea îmi spune că acum înțeleg cât de multe lucruri s-au schimbat și poate că ea, fiind deja în Chișinău, a spus că merge înapoi și le spune, vorbește cu cei din jur și încep să se schimbe lucrurile. Cum crezi, ce putem să le recomandăm ca să fie acest proces mai rapid, ca oamenii să audă lucrurile și să nu mai creadă în dezinformare orb, fără a se uita în jur? Poate este banal, dar experiența proprie funcționează tare bine. Eu am avut un caz, fiind și profesoară la universitate, nu mai țin minte, cred că mai mult de 20 de ani în urmă, am avut o studentă originară din Găgăuzia. Deci ea nu vorbea limba română, vorbea exclusiv limba rusă și avea o viziune asupra inclusiv a celui de-al doilea război mondial, care se deosebește de fapt de versiunea gen că războiul a început în 41 și nu în 39 prin atacul Poloniei, nu accepta pactul Molotov-Ribbentrop și așa mai departe, deci o viziune total diferită de ceea ce este de fapt conform adevărului istoric. A finalizat studiile în rusă, a plecat în Polonia, la Gdansk, și acolo și-a întâlnit și actualul soț. A revenit la studii de masterat, cred că în 5 ani, cu o viziune total schimbată, fiindcă trăise într-un alt mediu și aflase, de fapt, despre o altă realitate. E exact cazul pe care îl povestea. Venind la Chișinău, persoana a văzut că există o altă realitate decât cea care se creează artificial în Găgăuzia, doar informându-i din anumite surse. Și atunci, cu exemplu personal, se poate de discutat. Noi avem la fel câteva proiecte în Găgăuzia, avem un proiect în desfășurare. Noi am mers într-o vizită de studiu și noi am întâlnit oameni extraordinari. Deci este apropo și un stereotip că în Găgăuzia, deci toată lumea gândește unidirecțional. Nu este adevărat, deci în Găgăuzia sunt persoane extraordinare. Sunt lideri locali, sunt reprezentanți ai societății civile care au o viziune în conformitate cu schimbările, care foarte bine conștientizează ce trebuie de făcut și care este direcția spre care trebuie să mergem, ceea ce mă bucur foarte mult, pentru că cel puțin acum câțiva ani nu aveam senzația respectivă și atunci înseamnă că noi trebuie să comunicăm cu ei, să-i ascultăm pe ei și să nu-i considerăm cumva că ei nu trebuie să participe la acest proces. Dar cu experiență și cu răbdare, cu multă răbdare, cred că noi putem schimba. Dar este adevărat că rezultatele alegerilor arată foarte clar că percepția populației din Găgăuzia se deosebește de a majorității cealaltă parte a Republicii Moldova. Trebuie să înțelegem care sunt cauzele acestei percepții și cum putem noi să schimbăm lucrurile. Și la final, cred că cel mai fierbinte subiect cu manipularea și dezinformarea pe bază de gen. Eu mi-amintesc foarte bine, în ianuarie am fost la PISA la unul din traininguri în care abia începeam să descoper acest capitol cu privire la dezinformarea pe bază de gen. Au mai urmat și alte traininguri și poți să ne spui pe scurt niște concluzii cu privire la această dezinformare și cum putem să o contracarăm? Da, dezinformarea în bază de gen a luat amploare în întreaga Europa. Deci noi trebuie să fim conștienți că nu se referă doar exclusiv la Republica Moldova. De ce apare și de ce ea este prezentă în Republica Moldova? Toată lumea, toți cei care au analizat această dezinformare în bază de gen, o să vă spun că în Republica Moldova președinta Maia Sandu are locul întâi la acest capitol. Se utilizează absolut tot ce este posibil. Denigrare, atac la persoană, absolut tot. Maia Sandu a devenit ca un simbol, da? Deci care, iată, a reușit să creeze o imagine Republicii Moldova respectată în întreaga Europa. Și atacul, deci, merge exact la adresa ei și la adresa altor femei care sunt lideri în Republica Moldova. De ce?
pentru că avem o societate încă destul de patriarhală, cu multe stereotipuri de gen care spun că femeia, deși lucrurile s-au schimbat în ultima perioadă, oricum, că femeia, rolul cu ei nu este în politică sau într-un proces decizional, cu atât mai mult într-un proces de pace, de negociere. Dar este acasă, să crească copiii, ce fel de mamă este dacă ea își lasă copiii și își face carieră sau ceva de genul. Deci ea prinde încă în spațiul ex-sovietic, mentalitatea încă este prezentă. Ce putem face? La nivel internațional, cred că au fost elaborate documente strategice importante pe acest capitol. Vorbim despre rezoluția ONU, a Consiliului de Securitate a ONU 1325. Apropo, recent am plinit 25 de ani, care spune foarte clar, are 4 piloni de bază, unul dintre ei este participarea. Deci femeile, în pofida acestei dezinformări care există în bază de gen, deci trebuie să participe la procesele de pace și securitate. Vă dau un exemplu, în cadrul conflictului transnistrean, cum credeți câte femei negociatoare am avut? Doar 2. Iar statisticile internaționale spun că tratatele de pace la care participă și femeile au o durată mult mai mare în comparație cu cele unde ele nu participă. De asemenea, deci apropo de rezoluția 1325, fiecare stat, inclusiv Republica Moldova, adaptează această rezoluție la specificul național și implementează planul de acțiuni. În prezent, în Republica Moldova, este în desfășurare cel de-al 2-lea plan, care pune accent pe localizare. Pentru că primul plan, din 18 până în 22, a pus accent mai mult pe instituțiile statului, creșterea participării femeilor în sectorul de securitate și apărare. Cel de-al 2-lea pune accent pe localizare, pentru că s-a conștientizat că despre respectarea femeilor pentru a lupta cu această dezinformare în bază de gen, deci trebuie de mers și în localități, nu doar în regiunea Chișinăului, deci trebuie ieșit din această zonă. De asemenea, în afară de această rezoluție, avem Convenția de la Istanbul, Convenția a Consiliului Europei, care vizează de a nu, deci se referă la violența la adresa femeilor. Din păcate, în ultima perioadă am observat că există state care se retrag din această convenție, considerând că la nivel național există suficiente alte legi care cumva protejează femeile. Dar conform statisticii și în Republica Moldova, fiecare a 3 femei din 4 mi se pare că este supusă violență, s-ar putea să greșesc aici. Așa că la acest capitol, cu siguranță, avem de lucru. Și cum le place expertilor de la PISA să spună, de ceea ce ține de dezinformarea în bază de gen este de fapt și o problemă de securitate. Nu este doar o problemă care ține de violență, atacul la persoane unei femei și au fost destul de multe. De exemplu, raportul Promolex a documentat 233 de cazuri de atac la persoană în timpul acestei campanii electorale, ceea ce este destul de mult. Și atacuri la persoane, inclusiv vorbim despre femei. Credeți că toate atacurile astea cumva se reflectă și în numărul de femei care rămân și continuă să fie lideri și să apară în politică și să implice în securitate și în toate lucrurile astea? Eu întotdeauna le spun și studenților, inclusiv, asta este alegerea pe care voi o faceți. Dacă modelul ăsta tradițional de a fi acasă, mamă, casnică și a-ți crește copii este unul care vă simțiți confortabil și asta vă doriți de la viață, înseamnă că faceți asta. Dar dacă vă doriți să schimbați lumea într-un sens figurat, atunci cu siguranță trebuie să rezistați la acest gen de dezinformare în bază de gen la care s-ar putea să fiți supuși. Este o alegere. Sigur că statul ar trebui să protejeze mai mult femeile și ar trebui ca femeile să fie prezente în procesele decizionale și în funcții de conducere, conform indexului egalității de gen la nivel mondial. Republica Moldova anul trecut s-a clasat pe locul 7. Dar s-a clasat și o să vă spun, foarte mult a ajutat reprezentarea sau numărul mare de femei în Parlament, în fostul Parlament al Republicii Moldova. La capitolul Agenda Femeile, Pacea și Securitatea suntem pe locul 53 din 177. Deci la acest alt capitol mai avem de lucru.
Iată, participare, reprezentare. Dacă ați văzut componența noului guvern, avem doar 3 femei care îi reprezintă cam 24% din actualul guvern. La capitolul reprezentare, iată aici, nu știu datele din Parlament, acum n-am calculat câte femei deputate avem. Există cote de participare a femeilor în partidele politice în Republica Moldova. La guvern, din câte știu eu, nu există. Dar avem nevoie pentru că jumătate din electorat au fost femei, 50%. Femeile și bărbații au necesități și direcții și viziuni diferite și deci la fel femeile ar trebui să fie reprezentate și în instituțiile de stat pentru a avea o societate inclusivă, prosperă și democratică. Și la final am o întrebare tradițională și asta o ofer la toți invitații. Cum vezi viitorul țării noastre? Eu întotdeauna zic, fiind născut în Uniunea Sovietică, un an după Olimpiadă, pentru că pentru cei născuți în Uniunea Sovietică, 1980 este așa un an de referință, de mândrie, pentru că s-a desfășurat acea Olimpiadă, inclusiv pe teritoriul RSSM de atunci s-a alergat cu focul ăsta olimpic. Eu sunt, ca o bună parte din generația mea, un copil la tranziției și mi-aduc aminte foarte bine când s-a destrămat Uniunea Sovietică în 1991, eram cu părinții în Piața Mare Adunării Naționale, masa aceea de oameni care credeau sincer că se distramă Uniunea Sovietică și începe o perioadă de aur în istoria bucății ăsta de pământ. Eu viitorul în varianta optimistă o văd legat de Uniunea Europeană, tot ce înseamnă Uniunea Europeană, respectarea drepturilor omului, valorilor și toate beneficiile care le oferă, iată, acest spațiu de libertate, toate cele 4 libertăți de mișcare, a serviciilor, a bunurilor, a capitalurilor, respectarea drepturilor omului, respectarea drepturilor femeilor, respectarea minorităților naționale. Dar asta e varianta optimist, fiindcă eu ca și cercetătoare, bineînțeles că conștientizez că nu există doar varianta asta ideală. Contextul, într-adevăr, acum, la moment, este unul foarte favorabil Republicii Moldova. Comisara pentru extindere vine la Chișinău, iată, mâine, ceea ce este. Avem o imagine foarte bună la moment. Trebuie să menținem și dacă se deschid negocierile de aderare, cum vor decurge aceste negocieri de aderare depinde iarăși de noi, de reformele pe care le va face Republica Moldova. Dar avem și un conflict la frontieră de care nu trebuie să uităm și trebuie să ne învățăm încă o dată, că am folosit astăzi de câteva ori, să fim rezilienți. Rezilienți geopolitici, din păcate, rezilienți democratic și rezilienți informațional. Dacă ar fi să fac o ierarhie între acestea, cred că începem cu informațional, ca să nu absorbim tot și bun ar fi ca toată populația Republicii Moldova să fie mai indiferentă la toate aceste mesaje falsuri care apar. Avem reziliența asta democratică și asta presupune instituții funcționale, reforme, încredere în actualele instituții, iar reziliența geopolitică, noi ne-am născut într-o zonă cu turbulențe geopolitice și din istorie, dacă vorbim, noi nu putem schimba asta, înseamnă că trebuie să ne învățăm să fim capabili să trecem peste anumite crize care apar. Eu îți mulțumesc mult pentru interviu, a fost o plăcere să discut cu tine, desigur că eu îmi pregătisem foarte multe întrebări și mi-a fost foarte greu să aleg care din ele să le spun. Eu cu mare drag aș dori să te mai văd încă o dată, să mai discutăm mai multe. Știu că avem foarte multe încă de discutat. Eu vreau să mulțumesc și celor care ne-au urmărit până la capăt și vreau să-i îndemn să lese un comentariu, un like, să distribuie, astfel eforturile noastre să nu fie în zadar și să ajungem la cât mai multă lume, să le spunem că cea mai importantă armă împotriva dezinformării rămâne gândirea critică. Pe curând!